Pe mine mă cheamă Vasile Chira, sunt olar încărbunar. Soția mea provine dintr-o familie renumită de olari din Baia Mare. Eu am îmbrățișat de la ea meseria, meșteșugul acesta de olărit. Dar pentru mine e ceva mai mult decât o meserie. N-am tratat eu niciodată ca pe o meserie, ci ca pe o parte componentă din ceea ce sunt eu. Pentru că toate obiectele care le fac mă reprezintă. De la străbunicul meu încoace face moale. Deci străbunicul meu a fost olar, bunicul soției mele olar, părinții olari, noi și copiii noștri sperăm să ducă mai departe tradiția. Socrul meu foarte mult a pus accentul pe perpetuarea meșteșugului. El, câte vreme a trăit, el și-a dorit foarte mult ca unul din copiii lui neapărat să facă olărit. Și și-a dedicat mult timp învățându-mă. Dar și învățându-mă nu numai meserie, ci și esența transmiterii și perpetuării meșteșugului. Că despre asta e vorba. Noi acum avem materia primă. Să spunem că am procesat-o, am cules-o, am săpat, am filtrat pământul și îl avem în calupe. El acum îl lucrăm pe roată, obținem produsul umed, aici, se usucă, trecem faza de decor, unde soția mea decorează pe roata olarului. Se uscă bine produsul, intră la ardere, îl glazurăm, îl mai punem o dată la ardere și apoi produsul finit. În jur de 10 etape, cam fiecare produs trece până ce ajunge să fie la raft. Turiștii vin sau vizitatorii sau oricine ne calcă pragul, vine în atelier, are posibilitatea să încerce un produs pe roată. Tradițiile românești înseamnă modul de viață al bunicilor și a străbunicilor noștri. De exemplu, olăritul acum nu e de strict necesitate obiectul acesta, farfuria aceasta, dar în trecut era de o mare nevoie, pentru că erau farfurile de zi cu zi din care mâncau oamenii, nu erau altfel de obiecte. Și atunci oamenii se diferențiau și meseriași între ei prin modul de decorare, cu cât le înfrumusețeau mai mult sau mai puțin, în funcție de statutul social și așa mai departe. Olăritul are o istorie de 7000 de ani, peste 7000 de ani. E mare lucru, ar fi păcat să se oprească în 2050. Trebuie să meargă mai departe, chiar dacă nu e de strictă necesitate, dar cu tehnologiile cu care sunt acum, cu glazuri ecologice și așa mai departe, produsul, el poate ajunge în bucătăria omului modern. E o mândrie să știi că cineva ți-a cumpărat produsul și duce acasă și mulțumit de el și zice, wow, ce faci, și îți mulțumesc și așa mai departe. Și câtă vreme trăi, eu cu drag voi lucra, că îmi place ceea ce fac. Și nu mă pot plictisi niciodată, că dacă olarul clasic din trecut știa să facă brideșoare, eu fac iuvete, candelabre și cine știe ce mai face anul viitor. Da, deci inovăm mereu și distrăm în același timp. Da, la noi la atelier facem oale, interacționăm mai frumos aici, pe roata olarului. Îi invit să facem cunoștință. Da. Și noi mereu suntem acasă, poartă la intrare. Nu am, deci îți bineveniți toți aspeții.